Acolo au fost scoase, se pare, 120 de cadavre. Tocmai a fost găsit, căzut pe spate, nu am țin minte că l-am văzut atunci, cu ochelarii, văzut pe lângă el, i-am găsit cu ochelarii, la care ținea foarte mult, îi primise cadou de la Liviu Ciulei, și peste el, îmbrățișat de altfel, regizorul care venise la el în vizită, Bocănet. Alexandru Bocănețe, ne-a. Probabil s-a luat în brațe în disperare și a urât așa împreună. Dar Deci, tocmai era desfigurat complet, da.